make it greasy. Hei ursuleții mei, bine v-am regăsit la un nou videoclip, primul videoclip din 2025 și pentru început vreau să vă urez un an nou fericit, plin de bucurii, alături de cei dragi și eu una sper că v-a fost dor de mine și mie de voi și astăzi nu vom posta cu Avachin, va fi doar o imagine cu Avachin și vom reacționa la povești cringe de pe Roblox, că m-am gândit să fac acest clip că e foarte funny, părerea mea, și am zis să mai schimb și eu ceva și fac acest clip, deci mi-am făcut curat în galerie și știu sigur că am memorie, am foarte multă memorie și poate o să vină mai multe clipuri, dar vedem, eu zic să începem și să-i dăm drumul. Apropo, vreau să menționez că la unele povești nu găsesc efectiv de niciun fel părțile celelalte, gen continuarea poveștilor. Am căutat, nu le găsesc, nu sunt postate, n-am ce să fac, dar la povestea asta care am să vă arăt acum e completă. Tara, te rog, răspunde! Da ce vrei? Haide să ne jucăm MM2. Nu, așa apropo, trebuie să-mi spun ceva. Nu mai vreau să fim prieteni. Ce emoționant e până acum. Așa că nu mai am nevoie de tine. Nu-mi vine să cred că m-a lăsat balta? O să-mi caut alți prieteni? ABC să fim prieteni. ABC. Mamă, dar ce repede își fac ăștia prieteni. Vrei să îți dau și Robux? Da. Poftim. Mă, verilor, dar câți Robux și-au ăștia, mă, de-au să-și dea la alții? Mulțumesc. O să-mi schimb acum avatarul. Ai dori să te adaug în grupul meu? Sigur. Partea 2? Bună, prieteni, vreau să vă spun că o să adaug o persoană nouă aici. Toată lumea a spus ok. Haideți să facem cunoștința. Eu sunt Bella. Eu sunt Marcus. Eu, Tara. Oare e chiar ea, Tara? Scuze, am fost inactivă puțin. Nu-i nimic, deci cum te cheamă? Raluca. Partea 3? De ce sunt așa scurte? Raluca, hai să vorbim puțin în privat. Sigur ce e? Vreau să părăsești grupul. Pentru că, cum ți-am spus în trecut, nu mai suntem prietene. Dar de ce? Pentru că eu sunt invidioasă pe tine. Dacă nu ieși din grup, o să vezi ce se întâmplă. Ce ați vorbit atât de mult? Nu e treaba ta. În fine, eu o să ies pentru că m-am plictisit. A doua zi? O să intru pe grup să văd ce se mai întâmplă. Bună, ce mai face? Nu ți este rușine? Pentru ce? Partea 4. Nu ți este rușine? Pentru ce? I-ai spus în privat că dacă nu o să părăsească grupul, o să-i furi Și cum o credeți? Nici măcar nu are dovezi? A trimis poze ieri după ce ai ieșit? Tara, haide Ce poze, mă, vărule? să vorbim în privat acum. Cu ce ți-am greșit de faci toate lucrurile astea? Adevărul este că credeam că dacă te adaug în grup, o să îți placă de Marcus și mie îmi place de el, așa că am spus să nu mai fim prietene. LOL. Ei bine, nu-mi place de Marcus. Iartă-mă, te rog. Te iert, dar ce o să zici despre pozele alea? O să vezi. Așa deci, Tara o dăm afară din grup pe Raluca? Cum nu? Păi uite ce ți-a făcut și ce urât ți-a vorbit. Exact. Mare căcat, i-au făcut, o arătat doar niște conversații și alea editate, în rest nu i-au făcut nimic. Nu sunt poze reale. Eu le-am editat dintr-o chestie personală. Ok. Sfârșit? Ok, povestea aceasta a fost decentă, îs altele mult mai rele. Mi-am instalat și eu aplicația Roblox, că am auzit că e populară. Doamne, dar fii și tu mai atentă pe unde mergi. Îmi cer scuze, ai dori să intri în grupul meu? Da, de ce nu? Salutare, prieteni! Cine e și sărăcia asta de aici? Da, că o fi că tu tare bogată ești. E prietena mea, Baconă. Mă piși, Baconă! Bună! Vă rog să nu o judecați, este nouă și nu știe ce sunt aceia Robux. Ba, o judecăm, noi nu avem nevoie de toate sărăciile de pe stradă, cum este ea. Hai mă, că vorbi și asta de mai bine nu vorbea. Haideți să fim serioși că toată lumea a fost un bacon. Nu mai faceți atâta scandal că îi dau acum niște Robux. Vai, mulțumesc mult! Vai, Vere, ce-a fost cu vocea aia? Cu plăcere, draga mea! Vă place noul meu skin? Vă place noul meu skin? Oh my god, da, e foarte drăguț. Ok, dar totuși noi nu am făcut cunoștință. Nici să nu faceți. Eu sunt Daria. Eu, Bia. Gigel, Costel. Iar pe tine cum te cheamă? Maria. Haideți să jucăm Tycoon-ul de 4 playeri. Cred că o gândit-o mult. Dar suntem 5. Am uitat, tu nu te joci cu noi. Dar de ce? Dacă nu se joacă ea, nu mă joc nici eu. O, Doamne fie, ne jucăm Murder Mystery 2.
Niciodată n-am înțeles ce e așa wow la Murder Mystery 2, gen cel puțin mie nu-mi place deloc, nu mă plictisește tare. Și by the way vreau să vă zic că n-am găsit partea a treia, nu-i postată. Bună fată! Of, ce vrei, nubule? Și tu ești un noob ca și ea. Cum adică? Și tu ești noob? Bine zis, am fost. Scuzele mele, regina Robloxului. Vin imediat, mă duc să mă schimb de caracterul ăsta de noob. Sper să nu te mai întorci. Oh, bine, cum zici tu? Cum ți se pare? Oribil, efectiv, chiar oribil. Serios? Simbolul de tocilar? Sper ca Matt să aibă același simbol ca al meu. Ce naiba înseamnă asta? Și cine-i Matt ăsta? Nu îmi vine să cred că avem aceleași simboluri. Știam mereu că eram făcuți unul pentru celălalt. Matt, ce ai spus? O, bună, Diana! Scuze, fată, dar sistemul crede că voi doi nu sunteți meniți să fiți împreună. Jessie, tu erai prietena mea cea mai bună. Nu este așa, Diana. Și te rog să nu-mi mai spui Jessie, e doar Jessica. Bine, cred. Owen, ce simbol ai primit? Simbolul inimă. Eu am primit simbolul de tocilar. Nu mai filtra, se vede că Owen nu te place, Diana. Cred că atunci doar voi ieși. Da, pleacă. De ce sunteți așa de nepoliticoși cu Diana? Fratele meu, îți zic de pe acum că nu ai dori să fii împreună cu ea. O să ai ghinion, bro. O să ai ghinion, bro, deci acel bro mă amuză enorm de tare. Și ce cu muzica aia pe fundal? Trebuie să-i spunem adevărul. Partea a doua. Nu există partea a doua, aparent. Câte zile mai am voie să mă joc Roblox? Doar 3? Un an? Așa de puțin? Bună, câți ani ați primit? 92. 88. Eu doar un an. Vreau să vă spun că nu o să fiu activă pe Roblox, deoarece am primit 3 zile. Noi, ei bine, nu te credem. Bine atunci, dacă chiar spunea adevăr... Nu cred. Trebuie să o ajut cumva pe Raisha. Ce? Raisha? Puteți să-mi dați, vă rog, 20 de ani în plus amândoi? Sigur. De ce i-a dat? A doua zi. Raisa răspunde, te rog. Ce e? Partea 2. Am venit să-ți dau 20 de ani. Wow, dar de unde i-ai obținut? Din grupă. Ok. Hai să ne întoarcem în grup. Raisa nu trebuia să fii moart? Nu fira al dracu că mai am de pus pomane și după la rândul meu îmi vor pune și mie. De unde ai ani? De la Jessica? Noi ți-am dat ani și tu i-ai dat lui Raisa? Eu ies din grup? Și eu. Ce prieten Sfârșit. Ce șerpi. By the way, ce-a fost asta? Bună, Alex! Bună! Eu te plac! Îmi scuze doar că eu nu te plac pe tine, o plac pe prietena ta. Nu, serios. Hei! Deci eu te omor cu mâinile mele. De ce? Că Alex te place. Săraca fată, de parcă ar fi vina ei că prăpăditul ăla o place. Ei. Ce ei, ca ei ti dau un capac de nu te vezi. Mamă, dar ce periculoasă e. Oh, no! Bună, fa! O început cu fă, deja este rău. Bună! Am cine e ca canarul ăsta? E iubi bubi meu. Bacul de găinați i-am ars de aici. Stai, nu pleacă. Mamă, deci efectiv până acum n-am înțeles nimic, doar nu pleca. Să mai în pace. Ai făcut? Adică? Iubi bubiul meu. Era Molia bunicu. Poftim. Ce ai auzit? Mamă, bă, i-a zis-o de ea lins-o și în cur i-am pins-o. My way or highway. Ce e asta? Aduc în grup să vad ce au primit și ei. Salut! Bună! Cei care au aceeași sumă de Robux sunt suflete pereche. Apoi eu mi-am cheltuit pe ai mei. Poftim! Partea a doua. Poftim! Da, Pot adăuga pe cineva. Da, vai tradatoa. Ce vrei tu fa? voi vacună. Nu știi. Ce-a fost cu acel știi? Și ce ar trebui să știe? Hai să facem pace. Ati Robux ai 250. Imi dai si mie că am 0. Nu, să-ti dea sufletul pereche. Maria i-a dat kick lui Daria. Aparent nu mai există partea 3. Ce doar nimeni nu vrea să fie prieten cu mine, doar ce sunt un noob. Bună, vrei să fim prietene? Da, evident, mereu mi-am dorit să am un prieten, numai că toată lumea zicea că am skin urât și na. Dar ce vorule, tu trăiești în Roblox, n-ai viață socială? Ce să fac?
Păi dacă toți suntem prieteni, hai să ne știm și cum ne cheamă. Pe mine mă cheamă Maria. Pe mine Ana. Drăguț nume. Și al tău. Mulțumesc. What the fuck, ce e această conversație? Drăguț nume. Și al tău. Mulțumesc, bă! Oh, ia uite niște nube. Nu suntem nube. Ce om normal la cap o să vină așa random la o persoană și o să-i spună că vai, uite aici niște nube. Ba da, ce urâte sunteți. Efectiv, atât a fost. E cea mai ciudată poveste, efectiv. Tot ce pot spune acum este că povestea care am să vă arăt acum este cea mai prăjită poveste pe care am văzut-o de până acum, din clip. Ce faci, fă? Bine, fă-mi, caut iubit. Spoiler, se va vorbi numai cu fă, iar eu una urăsc cuvântul fă, mi se pare foarte țigănesc, să zic așa. Este oribil cuvântul acesta și se mai caută gagic pe Roblox în ziua de azi? Real? Girl, come on. Fă. A, iubit, ce-ai găsit? Da, fă, cheamă Joshua. Păi adaugă-l, fă. Bine. Bună, fetelor. Te bat. Ho, gata, nu da. Fără doi, așa că taci. Sau ce? Să ne despărțim. Bine, pam. Ce? Lor, nu gata, eu mă fac lesbi. Mamă, ce amuzant ești, m-am pișat pe tine de râs. Vrei să fii nevasta mea? Da, fă, cum să nu. Nu, serios. Da, fă, serios. Bine, fam. Și acum ce facem? Copii, fam. Dar eu nu înțeleg, ei chiar îi se pare amuzant ceea ce spune? Nu, e prea devreme, dar chiar. Of. Fă, hai să facem face reveal. Deci voi vreți să-mi spuneți mie că ele în ghilimele s-au combinat și nici măcar nu știu cum arată? Crazy! Da, chiar. Asta sunt eu. Asta sunt eu. Hai, făcăiești. Acum vom avea o poveste puțin mai lunguță. Tu, vino repede! Da, zâna mea, ce e? Tu, mi-a zis unul că mă place. Lol, dar măcar e frumos. Nu, e urât ca boala. Hai tu, fată, nu lasă-l, vezi, este treaba ta. Mi-aș vedea de treaba mea dacă nu m-ar mai urmări ăsta. Ăsta care, tu? Hai tu, lasă-mă că ești chiar chioară, fă. Da, chiar ești tu, fă. Uite tu, nu-l vezi pe ăla după copac, fă. Clăcănatul ăla, fă? Da, tu, da. Tu, dar nu mai râde. Hai, mă, că o scris-o, de sânge o scris-o. Tu, dar ești chiar neserioasă, fă. Tu ai zis că e urca boala, zâna mea. Ba nu tu, stai, l-am încurcat, uite, ăla e. Ăla? De fapt, glumeam, nu mi-a zis nimeni nimic. Cum adică? Da, uite așa, glumeam. Bă, fată, bă, nu mai fă așa. Bine, fă, nu mai fac. Auzi, totuși călcănatul ăla încă se uită la noi. Nu, și ce, dacă suntem frumoase? Ca din curs, scoase. Tu, da, vezi că vine spre noi. Da, zâna mea, vezi că spre tine vine. Stai, ce? Poftim? Nu! Stai, el s-a oprit și vine o fată, ce? Hai să vedem ce vrea. Hi girls. Cine mai iasă și ce vrea de la noi? Hai să vedem. Do you want to be friends? Ce vrea asta, fă? Doamne, că ești chiar proastă, zâna mea. Ne-a întrebat dacă vrem să fim prietene. Păi bine. Dar nu mi-e spui, fă, spune ei. What are you talking about there? In English, please. Am să bag pe translate, zâna mea. Nu mi mai copia vorbele, oricum ce nu ți se potrivește, zâna mea. Hello, I'm here too. I'm going to leave anyway. I don't understand what you're saying. Goodbye, girls. Nu, uite tu ce ai făcut, a plecat din cauza ta. Nitu, dar nu-i vina mea, dacă nu vorbești cu ea, ce să-ți fac? Să mă pupi în cur. Ce rebelă e. Da, ia vezi cum vorbești, fă. Bine, zâna mea. Ia uite, vine altul, da, hai că ăsta e mai frumos. Da, tu, da, poate și ăsta e englez, sau cine știe, japonez. Hai că da, dar vorbește mai încet că te aude, hai că vine. Ce găurit are avatarul. Și ea e la fel. Bă, ce-i drept, are un punct de vedere foarte bun. Bună, fetele. Ce Vocea lui mă zgârie pe creier, efectiv. Ce ai pățit la voce? Nimic. Cum adică nimic? Doamne ferește, gen. Hai, spuneți, cum vă cheamă? Mi se pare dubios, o să-i zic un nume fake. Pe mine mă cheamă Iris. Iris? Bun nume fake, oricum acest tip e suspect. Pe mine mă cheamă Melissa. Ești nebun, dacă își dădeau astea numele real mai mult ca sigur ăsta le omora, ce ai? Pe tine? Eu sunt Matias. Matias, fain nume. Da, mersi. Dar totuși, ce cu vocea ta? Nu mai întreba. Ok,
Scuză-mă? Scuzați, trebuie... M-am speriat pentru o secundă, am crezut că îmi sună fixul. Trebuie să răspund. Revin imediat. Oh, nu mă lăsa cu ăsta. Bă, dacă mai mă întrebi odată ce cu vocea mea te arunc în fântână. Dar de ce? Ce e? Și ce era cu acel cuțit? Bă, albăstrico, bă, vreau să o găs pe prietena asta ta, Iris. Crezi că o să-ți meargă, mă, crăcănatule? Ce ai zis, fă? Tu, albăstrico, tu, dacă spălezi cu una, mă vezi dublu. Ce smardoi periculos e el. Deja te văd triplu, ce să mai observi că-ți place mâncarea? Tu, albăstrico, ia vezi că imediat te învăț să zbori. Hei, am venit. Unde e Melissa? S-a dus să ia pâine. Hai, spune serios, unde e? Tu, albăstrico, ia vezi că imediat te învăț să zbori. S-a dus să o ia pe mama, adică pe maică-sa de la gară, da. Ok, și mie de ce nu mi-a zis nimic? Nici nu m-a sunat. Nu, lasă că te sună ea. Așa, deci vrei să ne cunoaștem mai bine. Ce soare de meu vrea prăpăditul ăsta de la viața mea? Bine, mă, bine, hai. Așa, deci care e animalul tău preferat? Al meu, nevostuica. Da, și al meu, zebra cu 3 picioare, cap de struț și ochii de mangustă. Da, hipopotamul. Dar de ce? Uite așa că seamănă cu tine. Până acum trebuia să râdem. Da, mișto. Chiar și așa, câți ani ai? Dar vârsta nu contează, păpușo. Cum mi-ai zis? Iris, păpușo, guga-gaga, da. Dacă îți plesnesc una, îți divorțează ochii. Mă duc să zbor cu Melissa, adică pa. Stai, poftim? Ăștia m-au lăsat singur acum, ce fac? Unde s-au dus? Stai că o sun pe asta. Tu, ce faci? Unde ești? Eu zbor. Hai tu, serios acum. Bine, mă, mi-a zis ceva Matias, dar nu pot să zic. Hai tu înapoi. Acum vin zână. Mamă, dar ce rapid ai fost, dragă. Da, dragă. Da, ia zi-mi tu mie, ce ți-a zis Matias? Of, dar am zis că nu zic. Ba, mie îmi zici că te bat dacă nu. Unde o vei bate pe prințes Tycoon? Vrea să te agați, adică te place, fă. Da, să nu-i zici că ți-am zis. Nu-i zic. Acum ce fac și cu ăsta dacă chiar mă place? Hei, frumoasa mea. Hai, salut. Mai bine nu salutai, sincer. Crăcănatul ăsta cred că vrea bătaie. Ce faci, papușo? Uite, tund asfaltul, tu? Am vrut să vorbim... Ho, că mori. Vorbește normal. Era și cazul să-i spui odată. Papușo, auzi? Nu, că sunt surdă, Doamne. Da, mă, da, spune. Pot să-ți cânt ceva? Ia, uimește-mă. Vai, că mi-e frică mie pentru ce va urma. Tu, fată, ești defectiv. Nu, taci. Ok, atâta este cu povestea aceasta. Acum cred că mai punem una și terminăm. După ce s-au jucat Murder Mystery 2. Ce fain a fost! Da, a fost mișto. Bă, dar unde sunt ceilalți? Hai să strigăm! Ceilalți! Bă, dar n-au și ei un nume. Bă, hai noi două să-i căutăm. Da. Ce mămăligă cu brânză faceți aici? Efectiv, omul meu o zis, ce mămăligă cu brânză faceți aici? Auro, taci, fă! De ce plânge asta? I-a dat schema la Damian. Mamă, ia să vezi ce te învăț să zbori. Lasă că mă duc eu la el. Tare periculoasă ești tu. Oh, bună, fetelor! Fetelor? Aulo, ce-ai fă? Ai belit mămăliga și sarmalele și viața ta. Ai belit mămăliga și sarmalele și viața ta. Bă, frate, de unde le scoate? Bine, bă, am scăpat, veniți încoa! Simt că mă uit la clipul unui copil de 5 ani. Da, lasă de încolo. Dar totuși tu, hai cheamă-i că sunt și ei prietenii noștri. Bine, țin, firea mama lor. Bine, bă, hai, veniți! Păi stai, parcă nu eu îți chemam. Nu tu, dragă, că tu ești proastă, tu strici ceilalți. Ia uite, vezi, au venit. Bă, ce ziceți, băgăm un party, că a plecat ăsta. Bine, hai. Tot ce pot zice este că am să dau skip la partea asta, în ghilimele party, că e imposibilă. Yalla كمان نسكون همسة عين من تنخت جيري أنا لمت الليلة أغمي الرشاشون أسأل تكتكول على لب كيف فعل بلانو أسألو في فارة تشيبو Da, pui, joacă fetile la noi. Păi, ireal, vere ce se întâmplă. Tu în sfârșit am scăpat și de ăștia. Oh, bună, fetelor!
Aoleu, fă, pleacă de aici, că arăți mai urât ca boala. Și nici tu n-ai dreptul să comentezi. Ce ai zis, fă? Baby! Baby, ce? Hai să vedem tu. Ai cui îi aparține copila asta. Oh, eu am plecat, o să vină baby. Du-te, fă, du-te învârtindu-te. Ia să vedem tu, care o să vină oare? Da, tu-s curioasă. Ha, mă, dar mai vine o să dă vino, bă! Aoleu, mâncați-aș gura ta. Ce faci, mă, ți-ai găsit iubi-bubi? Pleacă, mă, urâtul de aici. Bă, Tarzanle, vezi cum vorbești cu prietena mea că îți dau palmă dublă. Și eu dau palmă triplă. Ia zi, ai învățat cursul de zbor de data trecută? Sper că da. Că acum merge la performanță, puiule. Efectiv groaznic, tocmai ce i-a zis puiule. Ce aveți, mă, că vă dau una, vă zbor pe amândouă. A, da? Ia vină, mă, Dunca, ia vină. Să vezi că dau triplu. A, nu, mai bine stau aici, mai bine, da. Păi și cum vrei să înveți, frate, să zbori? Lasă-l tu, hai să mergem la un începător. Să vezi că știu eu unul. Partea 5. De ce nu recunoști că mi-eviți inima? Ok, cam atât cu acest videoclip, ursuleții mei. Sper că v-a plăcut și nu uitați de un like și un subscribe, că m-ar ajuta foarte mult. Și eu una sper că am fost amuzantă și sper că ați râs puțin așa măcar. Pupici, bye!